Hello guys, bine v-am regăsit la un nou episod aici la mine pe canalul meu de YouTube. Mă bucur maxim că sunteți înapoi aici cu mine. Și astăzi avem un episod puțin mai special pentru că v-am pus niște din alea cu întrebări pe Instagram și v-am rugat frumos să mă lăsați întrebări, curiozități, situații, chestii care să poată fi discutate într-un mod chill și sincer. Așa că let's get started. Ok, prima întrebare pe care o avem aici pe listă de la voi de pe Instagram este sfaturi după o despărțire. Sună zici că fac video din ăla 2014-2016. Deci, în primul rând, eu cred că cel mai bun sfat pe care pot să vi-l dau este să ieșiți dintr-o relație, bine, în afară de lucrurile evidente, ieșiți când nu mai aveți loc acolo, când înșelat chestii care vă deranjează, dar, sincer, eu cred că cel mai bun și sănătos mod de a ieși dintr-o relație și de a fi ok cu despărțirea este să ieși din relație atunci când nu mai ai sentimente. Eu asta am făcut în ultimele două relații. În ultima, hai că poate nu chiar n-am mai avut sentimente deloc. Am mai avut sentimente puțin. Dar din penultima mea relație am ieșit când eu nu mai simțeam absolut nimic. Cred că nu mai mi-aducea niciun fel de entuziasm, nu mai simțeam că e locul meu acolo, chiar dacă el nu făcuse nimic rău. Deci eu cred că cel mai bine este să ieși dintr-o relație atunci când nu mai ai sentimente. Mi se pare cea mai bună decizie, pentru că așa nu suferi. Eu după ce am ieșit din prima mea relație nu am mai suferit deloc. Deci chiar nu am suferit absolut deloc după despărțire, n-am mai simțit nimic pentru el, n-am mai simțit nicio supărare, n-am mai simțit nimic. Parcă m-am simțit eliberată, nu știu, nici nu mai mi-aduc aminte că a fost acum un an jumate, 2. Dar m-am simțit eliberată, cred. Simțeam că mi-am luat o piatră de pe suflet, sincer, când m-am despărțit de el, pentru că chiar nu mai aveam sentimente. Deci eu asta recomand cel mai tare, să vă despărțiți când nu mai aveți sentimente, că e cea mai ușoară chestie. Dar dacă ar fi să dăm sfaturi după o despărțire, sfaturi on paper, în primul rând să nu dați stock la social media, să nu vă uitați la cine dă follow, să nu vă uitați ce pune la story, să nu vă uitați been there, done that, gen, e oribil, dar nu mai fac pentru că nu mă mai interesează acum. Dar și la următorul meu iubit, tot o să mă uit la cine dă follow, dacă e cazul. Asta dacă îmi dă motive, pentru că eu în cealaltă relație, nu în ultima, în penultima mea relație, nu aveam absolut niciun motiv din partea lui și să mă uitam la el în telefon. Nu aveam ce să găsesc, pur și simplu. Deci atâta mai îmi lipsea mie să mă uit la cine dă follow. Nu mi-a trecut prin cap, cred că în viața mea. Dar în secunda care îți dă motive, evident, te uiți pentru că it is what it is. Trebuie, mă rog, simți nevoia, nu că trebuie. Next. Cum să fac să nu mai fiu people pleaser? I hate people pleaser. Nu îi suport. Efectiv, nu suport. Mie îmi plac doar oamenii pe față. Dar cum să nu mai fiu un people pleaser? Păi, în primul rând, cum ai putea tu să fii un people pleaser și să faci chestii pentru cineva ca să-i ajute să fie în beneficiul lor și pe tine să te încurce sau să te deranjeze? Păi tu pe planeta asta cum ai putea vreodată în căpușorul ăla tău să faci chestii de care beneficiază altcineva, dar pe tine te supără și te încurcă? I could never, gen, doar dacă te iubesc din suflet și fac un sacrificiu pentru tine, dar asta nu înseamnă people pleaser. Dar eu, de exemplu, deci mie mi se pare că toate chestiile astea, people pleaser, relații, persoane, personalități, insecurități, principii, boundaries, orice, toate chestiile astea mi se pare că vin din confidence. Și nu mă refer la stima de sine, la aspectul fizic, pe cât mă refer la stima de sine și la faptul că tu ești bine cu tine. În momentul în care tu ești bine cu tine, la un nivel mai înalt decât sunt bine că sunt frumușică, la un nivel psihic și sufletesc și fizic și toate chestiile alea, atunci mi se pare că nu mai ai cum să fii deranjată de chestii basic sau să fii people pleaser sau chestii de genul. Pentru că eu am observat chestia asta, de exemplu, știți că era ceva chestii pe TikTok, că după vârsta de, nu mai știu, zicea, cred că 25 de ani sau ce vârstă era pusă pe TikTok, că ți se dezvoltă
frontal lobe sau ceva de genul. Ți se dezvoltă o altă parte a creierului. Și mie mi se pare că această parte a creierului despre care vorbeau oamenii ăștia pe TikTok mi s-a dezvoltat mie de vreo 4-5 luni de zile maxim. Deci mi se pare că de 4-5 luni de zile mi-am schimbat fără ca eu să încerc, pentru că eu personal nu cred în schimbare și nu cred că oamenii se pot schimba de bunăvoie. Mi se pare că oamenii pot fi schimbați doar strict de experiențele pe care le trăiesc pe parcursul timpului, adică eu de astăzi, dacă îmi zic mâine că nu mai ies așa, eu nu pot de mâine să nu mai fiu așa, pentru că eu așa am fost până acum. Asta m-a și puit pe mine să fiu așa până acum. Deci nu am cum, trebuie să mi se întâmple o altă experiență în viața asta care să-mi schimbe mie percepția și personalitatea, ca eu să mă pot schimba pe parcursul timpului, pe parcursul anilor. Cresc, mi se dezvoltă creierul, trăiesc chestii diferite, eu doar în schimbarea aia cred, în schimbarea voluntară. Eu în aia cred, dar în schimbarea voluntară în care cineva zice eu de astăzi sunt așa, eu de mâine nu mai fac asta, dar nu mă refer la chestii gen de mâine nu mai fumez. Mă refer la chestii eu de mâine nu mai sunt supărată, eu de mâine nu mai am crize de nervi. Eu la asta dau relate. Eu când am nervi, foarte rar am nervi din aia de văd negru și doar foarte puține persoane din viața mea pot să mă enerveze în halul ăla. Poate să mă enerveze un membru din familie, prietenul meu cel mai bun mai poate să mă enerveze și în rest nu cred că mai poate nimeni. Niciun iubit în viața mea nu m-a enervat în modul ăla în care, sau o situație foarte inconvenabilă, aia nu mai poate aduce la nervii aia. În rest, niciodată nimeni. Și eu când am nervii aia, sunt o nesimțită, vorbesc urât, fac numai chestii care nu sunt ok, da? Recunosc. Și eu, de fiecare dată când aveam o criză de nervi, ziceam, eu de mâine nu mai am. Eu data viitoare când am o criză de nervi, mă pun și stau și închid ochii și respir și sunt zen. Da, fix așa am făcut. Evident că n-am făcut așa, când am avut următoarea criză de nervi, am uitat ce am spus înainte și am făcut exact același lucru pe care l-am făcut și data trecută, pe care o să-l fac și acum. Pentru că o criză de nervi nu știu să o controlez. Dar în fine, iar m-am dus, deci să mă eu, the fuck, gen, vorbeam despre tot altceva. Cum să nu mai fi people pleaser, aia era întrebarea. Da, deci eu zic că totul vine de la cât de bine ești cu tine și cât de confident ești on yourself și on your boundaries. La limitele la care tu tragi linie, da? De exemplu, o chestie foarte mică pe care multe fete o au și prin chestia asta trec foarte multe fete. De exemplu, mergi la unghii, da? Și îți faci aia unghiile și ție nu-ți place cum ți-am făcut aia unghiile, dar tu pentru că ți-e rușine să spui limitele tale, boundaries-urile tale, mie nu-mi place, eu vreau unghiile altfel, că eu de asta vin aici să mi le faci cum vreau eu, da? Mă rog, in a respectful way, evident. Și asta e o chestie prin care foarte multe fete trec. Și zic, da, am fost la unghii, mi le-a făcut așa, dar mi-a fost rușine să-i zic la aia să-mi schimbe culoarea, că nu-mi place. Trebuie mereu să te simți bine cu omul, în primul rând, să nu fii nesimțită și spui frumos. Cum îi spun și eu la Roberta. Roberta, ia hai, pune-mi, te rog, pe o unghie să vedem. Da, nu-mi place, șterge-l, te rog frumos, îi spunem altul. Nu știu cum sunt oamenii people pleaser, deși eu aveam o prietenă care era people pleaser și toate chestiile astea să știți că vin din copilărie. Iarăși eu mă duc și analizez psihologic orice chestie mică. Dar orice om care e people pleaser a avut un părinte pe care trebuia să îl mulțumească constant. De exemplu, eu nu trebuia să mulțumesc părinții. Nu m-am pus în situația aia niciodată în care eu să simt nevoia să trebuiască să-i mulțumesc pe ei la un nivel la care viața mea acolo se limitează. Eu trebuie să fac asta ca să-i convină lui maică-mea de mine și lui taică-meu. N-a fost vorba niciodată, dar mulți, eu știu o fată care mi-e prietenă și am fost prietenă mai apropiată cu ea acum, s-a mutat în altă țară, dar în fine, ea știu că părinții ei erau foarte hard on her, gen. Ea simțea constant nevoia să își mulțumească părinții și știți prietenii aia când îi sună părinții și schimbă vocea la telefon. Da, mami, da, sunt acasă, da, și după aia închide și cu tine vorbește ca cu o parașută. Da, aia e un people pleaser, pentru că, da, deci vine din copilărie. Și cum să nu mai fi people pleaser este, trebuie să, iar zic, eu nu știu cum să vă dau sfatul, cum să vă schimbați de mâine, pentru că eu consider că schimbarea nu există de pe azi pe mâine. Dar trebuie să ajungi la nivelul la care ești foarte good with yourself, ești foarte bine cu tine psihic și sufletește și atunci tu o să-ți dai seama, uite, eu merit chestia asta, eu merit chestia asta și merit și chestia asta și eu frumos o să te anunț că eu am nevoie de chestiile astea să le faci pentru mine,
dacă vrei ca noi să ne înțelegem în continuare. Which is fine, ok? Toate trebuie spuse frumos, mereu spui ce ai de spus și nu plătești pentru niște unghii care nu-ți plac. Ca idee, da, dăm unghiile exemplu pentru că știu că multe fete trec prin asta. Ok. Cum să scapi de un băiat care te are doar ca opțiune, dar tu ții la el foarte mult? Bitch, I could never, în primul rând, nici știu ce să-ți spun pentru că în viața mea nu o să se întâmple așa ceva. Eu nu am fost niciodată cu un băiat care m-a ținut doar așa, că așa a avut el chef. Eu am fost doar în relații în care eram foarte îndrăgostiți unul de altul. Și mie mi se pare că nu aș putea să mă îndrăgostesc de un om care la rândul lui nu este îndrăgostit de mine. Pentru că eu nu aș putea niciodată să am o relație în care nu există foc între noi, în care nu există o tensiune, nu doar sexuală, și o tensiune la nivel psihic și la nivel, nu știu cum să vă explic, o tensiune nu doar pur și simplu fizică, dar și fizică, evident. Și mi se pare că tensiunea asta și focul ăsta nu poate să fie doar dintr-o parte. Mi se pare că focul ăsta poate să se facă doar dacă este din ambele părți. Eu nu înțeleg cum un om ar putea să aibă foc pe alt om dacă omul ăla nu are înapoi pe el. Mi se pare că tensiunea asta despre care vorbesc eu, pe care am trăit-o eu, este o chestie care se face la mijloc. Adică eu vin cu o energie și simt niște chestii, el la rândul lui simte niște chestii pentru mine și vine cu altă energie care se potrivește cu a mea și eu cu a lui și pur și simplu ne potrivim. La nivelul ăla, la tensiune psihică și fizică și toate chestiile astea. Mi se pare că nu ai cum tu să ții foarte mult la el și să ai foc pe el și el să nu aibă înapoi pe tine. Păi cum poți să ai pe el dacă tu nu simți chestia aia la mijloc? Pentru că în capul meu chestia aia nu există dacă nu vine din ambele părți. Așa că o chestie care vine și se pupă la mijloc și acolo se transformă și se trimite înapoi în ambele părți. Ca să vă explic așa. Altfel, în capul meu nu are sens. Eu n-aș putea niciodată să mă îndrăgostesc de cineva care nu este înapoi îndrăgostit de mine, pentru că sentimentul ăla nu poate să vină doar din partea mea. Trebuie să vină din ambele părți și să ne conectăm noi așa. Știți ce zic? Ok, next. Ești o persoană care dă overshare sau ești o persoană privată? Eu sunt o persoană care dă overshare, din păcate. Eu nu știu să fiu privată. Mie de asta nu-mi place să-mi fac prieteni noi și oameni, nu-mi place să mă împrietenesc cu toată lumea. De-aia mă vedeți pe mine umblând aproximativ cu același anturaj mereu, cu aceleași fete. Eu stau cu aceleași fete mereu. Pentru că eu nu pot să vorbesc, nu pot să am o prietenie de fațadă. Eu nu pot să vorbesc cu tine dacă noi nu suntem deep on it, dacă noi nu suntem prietene bune, eu ce n-ai pas să vorbesc cu tine? Cum e vremea afară? Dacă eu nu mă deschid în fața ta și eu n-am o problemă să mă deschid, eu sunt super vulnerabilă, pot să fiu mega vulnerabilă, nu mi-e rușine să mă deschid deloc, nu mi-e rușine să spun că îmi iubesc pe cineva. Bine, la prieteni, acolo mi-e rușine că mi-o iau cringe, nu pot nici să-i îmbrățișez nici nimica, dar în fine, dacă am un iubit, de exemplu, și să zicem că sunt fete care zic, nu zic că trebuie să-mi zică el primul. Evident, normal, și eu mai fac chestia asta, evident. Dar, gen, eu nu am treaba să mă deschid și să-i spun persoanei de lângă mine că, băi, eu te iubesc pe tine, pentru că, iarăși, chestia asta vine tot din confidențul tău și din încrederea pe care o ai tu în tine. Pentru că tu nu poți să-i spui cuiva că îl iubești neapărat dacă ego-ul tău e acolo, în sensul în care tu poate nu știi că el te iubește înapoi. Dar eu sunt atât de confident și atât de... Nu vreau să narcisă. Știu ce e în capul meu și ce simt și ce e în sufletul meu, încât că știu că eu când îi spun lui că îl iubesc, eu știu că el mă iubește deja pe mine înapoi. Adică eu nu-i spun lui degeaba, eu nu-i spun lui și el poate nu mă iubește. Eu nu mă gândesc că în capul lui ar fi, mamă ce disperată e asta, mă gândesc că în capul lui ar fi, o iubesc pe asta, nu mai pot. Pentru că așa, în situațiile astea mă pun eu, nu mă pun în situații în care să zică că aș fi disperat sau ceva. Deci da, dau overshare. Și de asta îmi place să am doar același grup de prieteni pe cât posibil, pentru că știu că cu oamenii ăia, băi, eu pot să vorbesc ce vreau eu, pot să zic ce mă taie capul, nu mă înțeapă pe la spate, n-am pățit niciodată față de genul să mă înțepe pe la spate sau să pățesc chestii sau, nu știu, chestii nașpa n-am pățit niciodată, deci, da, dau overshare, dacă nu trebuie să fiu privată, pot să nu zic nimic sau pot să zic doar chestii random, dar se simte. Ok. Vorbește puțin despre ambele tale relații. Bun. Păi, hai să începem nu cu ultima, cu cea dinainte, ca să le luăm cronologic. Deci eu cu el ne-am cunoscut
printr-o prietenă. Și eu cu ea trebuia să mergem la o cabană și iubitul ei a sunat-o și a zis, vezi că nu mai pot să vin eu după voi, vine el după voi și vă duce la cabană. Și noi am zis, stop, n-avem nicio treabă, să vină cine vine după noi, doar să ne ducă la cabană, ne vedem acolo, n-avem treabă. Și vine un băiat, adică fostul meu gagic, vine după noi. Prietena mea îl cunoștea, dar nu s-a gândit niciodată că mie mi-ar putea plăcea de el sau ceva de genul. Ne ia cu mașina și eu eram cu ea în spate și am dat așa un cot și am zis, auzi, dar mie de ăsta ce nu mi-ai zis niciodată? L-ai ținut ascuns în peșteră, ce-i cu fazele astea? Și ea mi-a zis fix așa, what the fuck, nu mă gândeam că o să-ți placă. Nu știu de ce nu se gândea că o să-mi placă, pentru că era efectiv un bărbat superb. Ce dracu o să nu-ți placă la el? N-avea ce să nu-ți placă, pentru că era frumos rău de tot. Fizic, era superb, înalt, musculos, cu ochi frumoși, cu năsuc mic, cu buze mari, cu ce vrei tu. Era frumos fizic. Bine, e frumos și în interior, Doamne ferește. Dar în sensul în care nu e un băiat de care să zici, bă, poate ăsta nu e genul tău. El e genul tuturor, nu există, n-are cui să nu-i placă gen. În fine. Și am zis, ok, pui mei. Și eu am făcut first move, fix cu ochelarii ăștia aici pe care i-am în mână. Bine, ăștia erau aici în caz că nu văd întrebările, dar le-am dat-o. În fine. Și eu am făcut de first move pentru că eu trebuie să fiu, și ce zic, dacă vreau. Și eu aveam ochelarii pe ochi, că nu știu care era faza. Și intru în cabană, era frig afară și după ce intru în cabană, de era frig la cald, mi se aburezi mie ochelarii și nu mai vedeam nimic. Și ce fac eu? Dau așa jos ochelarii și fix pe lângă el treceam din greșeală, nu știu cum. Și îl trag așa puțin de tricou și îmi șterg așa ochelarii de tricou. Păi zic mersi, nici nu mă uit la el, îmi pun ochelarii înapoi și plec. Și atunci cred că băiatul ăsta s-a îndrăgostit de mine instant. Ok, și după faza asta de la cabană, tot am mai ieșit, în grup am mai ieșit și noi doi și ne-am îndrăgostit la un moment dat, dar eu nu eram sigură că vreau să fiu cu el împreună. Adică eu știu că mă vedeam cu el și după le ziceam la fete, bine, ce să fac, o să ies cu el câteva luni și după Dumnezeu înainte, aia este. Nu mă gândeam eu la o relație lungă sau că o să ajungă să fie o relație atât de lungă. A fost aproape 3 ani până la urmă. După tot am ieșit, tot nu știu ce, ne-am combinat după vreo 4, 5 luni, 6, habar n-am. Noi aveam treabă, dar nu ne-am combinat oficial. Și ne combinăm oficial, bla bla bla, și era ca și... Deci era persoana mea, nu știu cum să vă explic. Mi pare că psihic nu eram compatibil. Nu eram pe același film neapărat, asta era problema la noi. Dar pe chestii on a daily basis eram pe același film, dar deeper on it nu eram pe același film și asta cred că mi-a stricat mie percepția asupra relației noastre și m-a făcut să nu mai simt și să nu mai vreau. Și am fost foarte mult timp împreună, la un moment dat el, după un an de zile, eram foarte îndrăgostită, deci eram foarte îndrăgostită. Și problema pe care o am eu psihic este că eu după ce ies dintr-o relație și mă combin cu altcineva, cum am făcut și data trecută, am ieșit din relația de 3 ani și m-am combinat cu altcineva după câteva luni, eu nu mai țin minte ce se întâmplă în relația anterioară. Gen, nu știu de ce. Eu nu mai îmi amintesc chestii ca lumea. Nu, am memoria ștearsă, parcă, jumătate din ea sau chiar 80% din ce am făcut cu el, din ce simțeam cu el. Și acum când eu o să-mi fac alt gagic, o să uit iar ce s-a întâmplat în fosta mea relație, pentru că nu știu de ce mi-a așa conceput creierul. Să mă combin cu altcineva, să mă concentrez pe altcineva într-un fel sau altul, să trăiesc alte chestii cu altcineva. Și după să uit ce am trăit înainte. Nu știu de ce așa îmi funcționează mie creierul, habar n-am. Și de aia nu mai știu exact chestii din relație. Știu că după un an și ceva, când eram în picul îndrăgostelii, gen eram îndrăgostită rău de tot și eu și el, el era sportiv și prinsese un contract de muncă în naiba, nu mai contează, departe de România. Și trebuia să stea omul meu acolo 6 luni de zile sau 7 sau un an, nici nu mai țin minte. Eu în secunda în care eu nu credeam, eu mă gândeam, n-am atâta ghinion să-mi plece omul ăsta de lângă mine, voi nu înțelegeți, noi dormeam împreună în fiecare zi.
Eram în același oraș, dormeam la el, dormea la mine, dormeam la el, dormea la mine, ne făceau noștri de mâncare, ne făceam noi de mâncare. Bă, noi stăteam non-stop împreună, dar nu făceam activități. Asta mă dispera foarte tare și exact același lucru l-am pățit și în relația asta alătă. N-am noroc. Mai făceam din când în când, dar nu făceam exact câte voiam eu. Și ne și obișnuisem să stăm împreună în pat, pe canapea, făcând chestii basic și nu mai era nimic între noi la un moment dat. Dar în fine, când am aflat că o să plece, am intrat, cred că, în depresie, nu știu, eu n-am mai simțit așa ceva, niciodată n-am mai suferit. Bine, am mai suferit la, Doamne ferește, probleme mai grave, dar zic așa, sufletește. Și stăteam și plângeam până mi se umflau ochii și plângeam din suflet. Nu-mi venea să cred că cineva l-a luat pe omul ăsta de lângă mine și eu acum nu mai dorm cu el, nu mai doarme la mine, nu mai stau cu el în fiecare seară, nu mai am cu cine să dorm, nu puteam să cred așa ceva. Dar asta este, am trecut și peste faza aia, ce să fac? Și după el a început să mă iubească mult mai tare că am reușit să trec peste faza aia. Oricum îl sunam plângând, să știe cât sufăr, să știe că mi-a făcut o chestie foarte nașpa. În fine, nu era vina lui. Cred că doar i-am făcut situația mai grea, sincer, sunându-l, plângând și făcând ca o tâmpită. Dar aia este. Și după vreo 2 ani și ceva, eu am început să nu mai simt nimic pentru el. Simțeam un drag familiar, nu știu cum să zic, ca și cum ar fi un membru din familie, simțeam mai mult pentru el și nu-l mai simțeam în modul romantic. Aia era chestia care m-a răcit pe mine de el foarte tare și care a dus la despărțire. Trecuseră vreo 4 luni, 5 luni de zile, cred că, de când eu simțeam chestia asta, dar mă durea sufletul să zic cu o voce tare. Faptul ăsta nu-mi venea să cred, sincer. Și eu atunci m-am despărțit de el, după 2 ani și ceva, când nu am mai simțit nimic pentru el. Și, sincer, am mai încercat să mă mai văd cu el de câteva ori și tot nu se mai aprinde nimic în mine. Mi se pare că odată ce nu mai simt, nu mai pot să simt nici încă o dată. Odată ce eu chiar nu mai simt și am mai pățit asta cu un băiat de care mi-a plăcut mie foarte, foarte mult, mi-a plăcut de el, dar nu am fost cu el niciodată împreună, n-am avut treabă niciodată. Nu știu, n-a fost să fie. Și lui a plăcut de mine, dar n-a fost să fie, abar n-am. Și fix așa mi s-a luat de el la un moment dat, cu o fază. Și de atunci nu mai pot să simt nimic. Și cu el m-am mai văzut, dar nu mai simt nimic pentru el. Și fosta mea relație în care am fost acum, adică a doua mea relație serioasă, a fost o chestie mai ciudată, cred că la care nu ne așteptam nici eu, nici el, cred că de asta nici nu a funcționat, pentru că a fost prea mult dintr-o dată și nu ne așteptam la asta niciunul, sincer. Și a fost o chestie în care noi vorbisem foarte puțin înainte să ne vedem. Deci, așa țin minte că deja trecut, cred că 2 ani aproape și nu chiar 2 ani, 1 an și ceva mult. Și știu că vorbisem puțin înainte să ne vedem prima dată față în față, ne-am văzut odată, nu neapărat că ne-am programat să ne vedem, dar știam că o să fim amândoi în același loc atunci. Și lui, cred că îi plăcea deja de mine, dar îi plăcea de mine fizic, adică probabil nu se aștepta chiar să se îndrăgostească de mine și eu nici atât nu mă așteptam vreodată să mă îndrăgostesc de el sau să fie chestia asta ce a fost între noi. La nivelul ăsta nu mă așteptam deloc, nici eu, nici el și cred că a fost too much to take pentru amândoi, gen. Amândoi am rămas proști și tot dădeam câte un pas în spate că era too much și pentru mine și pentru el, că nu ne așteptam. Ne-am văzut în realitate și din secunda în care mi se pare că ne-am văzut prima dată ochi în ochi, de atunci nu ne-am mai lăsat în pace unul pe altul o grămadă de timp. Nu știu care a fost faza, habar n-am. N-aș vrea să fiu cheesy, să zic că a fost dragoste la prima vedere, că gen nu m-am simțit îndrăgostită right after, gen. Nu m-am simțit că gata, m-am îndrăgostit sau că m-a făcut curioasă la un nivel mai mare sau chestii de genul. Doar o chestie s-a aprins în amândoi așa dintr-o dată, care nu am prea băgat-o în seamă niciunul, până am băgat-o în seamă și așa. Și începeam să ne înțelegem super bine, începeam să vorbim pe mesaje non-stop și să ne înțelegem. Eu nu mai mi-aduc aminte cum ne înțelegeam atunci, adică acum mult timp. Mi-aduc aminte cum ne înțelegeam noi și acum pe la sfârșit, gen. Nu știu să vă explic.
Gen, a fost o chestie pur și simplu, a fost o chestie supernaturală care a venit fără să ne așteptăm niciunul. Ne tot vedeam, venea la mine, mergeam la el, relația noastră a fost la distanță și asta cred că e de fapt nu e main reason, dar e unul dintre motivele care cred că a ținut între noi flacăra asta la nivelul ăsta și atâta timp. Că la un moment dat mă gândeam cât naiba o să mai avem noi focul ăsta, gen când, Doamne, o să treacă odată, că deja vorbim în fiecare zi de un an și deja ne vedem de atâtea ori, deja, what fac, de obicei, un an de zile ține, maxim, să zic, sau puii mei, câteva luni, habar n-am. Dar faptul că ne vedeam atât de rar, de fapt nu ne vedeam rar, dar nu ne vedeam nici des, adică stăm în orașe super îndepărtate. Dar în fine, și după am fost împreună, ne-am despărțit de o grămadă de ori, ne-am despărțit de... Eu nu știu realistic dacă mă pun acum să număr fazele, nu știu de câte ori ne-am despărțit, e too much for me să calculez acest lucru. În fine, ne-am despărțit și ne-am împăcat de 1.000.000 de ori, aș putea să zic. Și ne despărțeam din tot felul de motive. Problema principală, care cred că era cea mai mare problemă, de fapt, în relația noastră, era faptul că noi nu am fost obișnuiți așa. Nici 5% n-a fost obișnuită așa cum ar trebui să se obișnuiască în relația cu mine și eu cum ar trebui să mă obișnuiesc în relația cu el. Și asta cred că ne-a dat peste cap la amândoi, pentru că amândoi, în fostele relații, eu în fosta mea relație, eu eram personalitatea tare și el era personalitatea puțin mai moale și mai soft, care lăsa după mine câteodată. Și el la rândul lui, iar a fost doar cu fete cu care a fost și alea lăsau după el, 100%. Ne-am întâlnit doi oameni cu o personalitate la fel de tare, poate chiar una mai tare ca cealaltă, și având personalitatea atât de tare amândoi, nu lăsa nimeni de la el. Eu așteptam să lase el aștepta să las eu și eu nu înțelegeam cum adică să las eu și nu înțelegea cum adică să las el, că el până acum făcea altcumva și eu până acum făceam altcumva. Cum adică acum trebuie să ce? Și nu înțelegeam cum adică. Și trebuia să ne conformăm unul după altul. Eu să mai las de la mine, să înțeleg unele chestii care poate sunt noi pentru mine și el la fel. A trebuit să înțeleagă o grămadă de chestii care sunt noi pentru el, pentru că nu le-am mai trăit, pur și simplu. Și n-am mai avut așa personalitate. Și nici eu, ca să zicem așa, să nici nu jignim pe nimeni. Câteodată stau și mă gândesc că poate dacă eu lăsam mai mult de la mine și lăsa și el mai mult de la el, putea să fie ceva mult mai frumos decât a fost, dar în același timp mi se pare că nu, eu vreau altceva lângă mine și el cu siguranță are nevoie de altceva lângă el, să zic. Ce să vă mai zic? Că din relația asta mi-aduc mai multe chestii aminte decât mi-aduc niciodată. Să nu credeți că am avut doar chestii rele în relație și că doar ne-am certat și ne-am despărțit și chestii super rele. Pentru că dacă erau doar chestii super rele și nu erau și chestii bune și frumoase, nu stăteam atâta nici eu, nici el. Dar noi ne înțelegeam foarte bine, nu doar la nivel, nu doar pe plan sentimental și pe plan amoros, să zic, pe cât noi ne înțelegeam foarte bine, gen la modul, nu știu, ne susțineam unul pe altul la alt nivel. Gen ne pupam în fund unul pe altul. Tu ești cel mai tare, nu tu ești cea mai tare, ba nu tu ești cel mai tare. Gen chestii de genul și mi-a arătat ceva chestii pe care au făcut el și eu ziceam, mamă, deci nu există. Eu îi arătam lui ce am făcut eu și zicea, nu există așa ceva, ești cea mai șmecheră. Și da, cred că asta e o chestie care ne-a ajutat pe noi să menținem relația, faptul că ne susțineam foarte tare în orice chestie. Și încă o chestie, ce îmi plăcea mie super tare la el și cred că ce îi plăcea și lui foarte tare la mine, eram foarte grijulii unul cu altul. Cred că pe mine, de fapt, asta m-a atras cel mai tare la el. Și de obicei asta mă atrage la bărbați. Din faptul că avem niște daddy issues în spate. Din păcate, că alea mă strică pe mine de cap. Ce m-a atras cel mai tare a fost faptul că era foarte grijuliu. Se comporta cu mine câteodată ca și un tată și pentru mine era gen tare chestia asta. Nu știu, era super grijuliu. Ți-e foame, ți-e sete. Nu știu, mergeam la restaurant, știa ce vreau, comanda deja pentru mine.
Sau, nu știu, ai grijă să nu te împiedici. Știu că n-am fost luată undeva și era ud pe jos și eu eram pe tocă și ai grijă să nu te împiedici, să nu pici. Îmi trăgea hainele să stea bine pe mine. Nu știu, chestii, orice chestie, era super grijuliu și pe mine asta mă atrage la băieți rău. Eu când am mai întâlnit așa un băiat odată într-o vacanță care era super, super grijuliu, mamă, deci am crezut că m-am îndrăgostit de el în 3 zile, efectiv, deci pe mine chestia asta mă atrage la nivel. Și când am văzut pe ăsta că e așa grijuliu cu mine și îmi vorbea așa frumos și avea grijă de mine, nu știu la ce nivel să vă zic, atunci eu cred că m-am îndrăgostit. Cred că eu atunci m-am îndrăgostit, gen când am observat că omul ăsta e foarte grijuliu cu mine, se comportă fix cum îmi place mie și ce trebuie, îmi place, gen, e grijuliu și are grijă de mine și mă iubește și mie îmi place chestia asta. Și cred că el mie mi-a apreciat foarte tare inteligența și stilul de viață. Cred că asta i-a plăcut lui super mult. Și mi se pare că el, fără să vrea, a luat din stilul meu de viață mai ordonat și mai pus la punct și l-a ordonat și pe a lui. Cred că și asta e o chestie foarte mare. Ok. Cu ce ai rămas din ultimele tale relații? Super bună întrebare. Deci prima mea relație asta de 3 ani, 2 ani și ceva, a fost, adică bărbatul care mie mi-a demonstrat că există bărbați ca lumea. Deci eu când cineva vine și îmi spune mai toți bărbații înșală, mai toți bărbații vorbesc cu femei, mai toți bărbații fac asta, eu zic nu. Nu, pentru că el nu făcea asta. Deci, vă jur, băiatul ăla nu mi-a greșit mie în viața mea cu nimic. Cu nimic, oricum, dar mai ales cu ceva legat de o altă fată sau să facă chestii sau să dea like. Omul dădea like, inclusiv pe TikTok, doar la mine. Eu intram la om în telefon, aveam Face ID-ul, nu găseam nimic. La un moment dat mă uitam la mesaje cu fosta sa de acum 30 de ani să văd cum vorbește cu fosta sa și tot nu era nimic interesant. Deci, el mi-a arătat mie și mi-a demonstrat mie că, ba da, să știi că există bărbați care chiar nu caută doar să facă chestii, să vorbească cu femei și să combineze. Și au destulă maturitate și au un confidence în interiorul lor care nu necesită un plut de validarea primită de la femei. Deci el e exemplul ăsta, când zice cineva toată lumea înșală, toți bărbații înșală, voi ziceți nu, aveam aia un iubit, ăla nu făcea nimic. Și vă jur eu, poate unii oameni o să zică, da, crezi tu că nu făcea. Bă, eu sunt în stare să jur pe maică mea dacă făcea ceva. Și nu că nu l-am prins, și dacă nu mă uitam, eu simțeam, eu știam că el nu face nimic. Ok, a doua mea relație, cu ce am rămas? Am rămas cu multe chestii și de aici. Dar o chestie care am rămas la nivel cel mai mare, cred că ultima mea relație m-a învățat involuntar, adică am luat și o chestie asta de la el, să fiu mai credincioasă. Omul ăla e foarte credincios. Eu nu știu de ce se zice despre el că e satanist, că nu e credincios, că nu e cu Dumnezeu. Ăla e cel mai cu Dumnezeu om pe care eu l-am văzut în viața mea, da? Eu n-am mai văzut om cu atâta Dumnezeu în el ca și ăsta, vă promit. Deci satanist nu e niciodată și n-are nicio treabă. Ăsta e credincios rău de tot. Deci eu cred că cu asta am rămas de la el, să fiu mult mai credincioasă. De când vedeam la el anumite chestii pe care le face, pe care le zice, cum gândește el acolo în capul ăla lui, am început și eu să fiu mult mai credincioasă. Am început să mă rog mult mai mult, am început să cred la alt nivel în Dumnezeu și să cred că poate să mă ajute și că, știți ce zic? Nu vreau să sun cheesy, dar înțelegeți voi. Deci cred că cu asta am rămas, să fiu mai credincioasă. Bun! Și acum o să începem să citim situațiile pe care voi le-ați dat lui Maia să vă zică ce ar face în locul vostru. 1. Recent am aflat că am fost înșelată pe tot parcursul relației cu mai mult de 20 de fete, în sensul că efectiv s-a culcat cu ele. A fost primul meu iubit. Mă mințea că se ducea în vacanțe cu familia lui, dar de fapt se ducea să se vadă în fiecare loc cu o fată diferită. Avea Tinder, etc. Și acum îmi spune cât de mult mă iubește și se roagă de mine să-l iert. Îmi trimite flori și spune că vrea să se schimbe pentru mine și viitoarea noastră familie. Și chiar am nevoie de o părere din exterior, dacă este chiar posibil să se schimbe, deși sincer nu cred că pot să mai fiu cu el vreodată. Și în mare, cum să trec peste heartbreak în general. Guys! Un bărbat care e așa nu se mai schimbă, credeți-mă, vă promit eu. Că eu câteodată mă gândeam,
Oricum, s-au schimbat băieți pentru mine, da? Să nu vorbim fix de unul singur. Asta cu siguranță. Dar vă spun din nou, toate chestiile vin din how you look on yourself, how you love yourself. Eu n-am, deci, ok, nu sunt sfântă, da? Deci și eu, s-a mai întâmplat. Era un băiat care arăta fix ca mine, o mașină care arăta fix ca mine, știi, sound-ul ăla cu Dani Mocanu. S-a întâmplat din greșeală, vreodată, să mai calc și eu strâmb. Da, s-a întâmplat. Dar s-a întâmplat doar când, de fapt nu există nicio scuză. S-a întâmplat, în fine. Eu nu cred că aș face asta în orice relație, deși că, în fine, nu pare sens ce am vrut să zic. Nu, deci chiar nu are sens nici faza cu confident, pentru că eu sunt confident și totuși am făcut-o, dar am făcut-o, nu știu, are sens să vă dau o explicație, am făcut-o că sunt gunoi de om sau de ce am făcut-o? Am făcut-o că așa am avut chef, nu știu. Am făcut-o, am vrut să zic pentru că nu era nici el sfânt, dar totuși în prima mea relație era sfânt și tot am făcut-o. Deci depinde de motiv, nu știu, că n-am găsit scuză la faza asta. O faci că o faci și gata. Mi-a mai explicat toată cineva că o fată care e cu minte, ea așa, poți să-i faci câte vrei că ea nu-ți face înapoi. Nu adică există. Eu nu știu dacă există, dar eu nu sunt aia. Poate există, eu nu sunt aia care eu să... Dar nu am înșelat niciodată cu contact sexual, ca paranteză, da? Nu știu dacă scuză vreo treabă sau ceva. Am înșelat doar emoțional sau maxim m-am pupăcit. Atât am făcut. Nu am făcut mai mult. Dar da, ce să facă fata asta în această situație? Trebuie să-i spunem foarte clar acestei fete că băiatul acesta nu are cum să se schimbe dacă te-a înșelat cu mai mult de 20 de fete, în sensul că s-a culcat cu ele și te mințea că merge în vacanțe cu familia, dar de fapt mergea la femei. E clar o cauză pierdută, nu mai ai ce să faci cu el. 100% nu mai ai cum să te împaci cu el, pentru că omul ăsta, dacă vede că tu te împaci cu el după ce el știe că tu ai aflat că el te-a înșelat cu 20 de fete, cu siguranță o să te înșeli și cu a 21 și cu a 22. O să se întâmple 100%. Cum să treci peste este să te scârbești. Eu n-am pățit să nu mă scârbesc, că nu am fost înșelată cu 20 de fete, din fericire. Dar eu am pățit să îmi iau ic, într-un fel. Vedeam chestii la comportamentul lui, mai erau bărbătești, nu știu cum să zic. Pe mine mă atrag bărbații bărbați, da? Adică, bine, nu bărbații bărbați în sensul de vârstă, mi-mi plac băieții tinerei și cute, dar mă atrage un bărbat tare. Un bărbat care mă ia pe față, care îmi zice pe față, care mă sună... Îmi trebuie un bărbat mai nebun puțin. Și asta mi-a lipsit. Mi-a lipsit nebunia din el, din faptul că era insecure rău de tot. Asta era cea mai nașpa chestie pe care o are el, insecuritățile astea pe care le are. În fine, insecuritățile astea strică foarte mult relațiile. Și dacă doi oameni nu sunt siguri pe ei, o să fie mereu povestea de salvator. Cum am crezut eu că o să fiu, până am zis Și din cauza insecurităților lor, din cauza insecurității și nesiguranței de sine, intervine frica de a întreba anumite chestii pe care tu le vrei din cauza fricii de refuz. Frica de refuz este cea mai nașpa chestie pe care poți să o trăiești. Eu nu înțeleg bărbații la care este frică de refuz. Frate, dacă nu-mi place de tine, dacă nu mai vreau să fiu cu tine, zic, băi, deci nu mai ești perfect, dar nu pentru mine, te rog frumos să-ți găsești alta, nu vreau cu tine. Și atunci tu, ca bărbat, zici, ai absolută dreptate, nici mie nu mai îmi place de tine, du-te de aici. E foarte ok, gen, e perfect. Bărbații ajung să facă chestii proaste. Pentru că se gândesc că poate noi nu vrem, că poate noi nu știu ce, că poate noi nu știu ce și mai bine caută ceva în altă parte care e mult mai easy. Și un bărbat care înșeală foarte mult, care își înșeală femeia pe care o iubește cu adevărat, este unul dintre motive faptul că el știe că femeia care îl iubește cu adevărat, ea vrea să îl schimbe constant. Dar vrea să îl schimbe în primul rând pentru el, spre binele lui, ca după relația lor să funcționeze. Și când un bărbat este pus în situația în care el trebuie să se conformeze anumitor lucruri ca relația voastră să funcționeze, atunci zice, păi cum trebuie să mă conformez eu la tine? Nu mai bine mă duc și eu pe alta care să conformează ea la mine. Numai că aia niciodată nu o să fill the void. Dar ok, să treci peste heartbreak trebuie să îți iei ic.
să-ți iei ic de la el, să vorbești cu el și să vezi că el se comportă ca o femeie, să vezi că el e afemeiat, stă cu atâtea, le ia din comportament. Stai cu prea multe femei, deja devii femeie, deja le iei din comportament. Și crezi că ne combinăm și tu ești ca mine? What the fuck? Nu există așa ceva. Și cred că trebuie să-ți iei ic. Și eu mi-am luat puțin ic, nu mi-am luat ic 100%, adică nici nu știu. Eu când nu mai văd un comportament masculin, când nu văd un bărbat care îmi zice, băi, lasă astea, un bărbat care e insecure în momentul în care el este refuzat, având în vedere că atâtea femei, nu șmechere, dar atâtea femei l-au acceptat, când vine una și zice, băi, eu nu te accept așa, nu poate să creadă așa ceva, nu poate să creadă, nu există în capul lui așa ceva. Dar, ba, da, există. Deci trebuie să ții ic, să te scârbești efectiv, pentru că nu știu cum ai putea să nu te scărpești dacă te înșela cu 20 de fete, gen, da, habar n-am. Și să-ți găsești alt băiat care o să te iubească și o să-i placă de tine. Ce dracu de viitoare familie vrea el, să se schimbe pentru viitoarea voastră familie. There's no way, gen. Vrei să fii baby mama? Ce vrei? Ok, next. Ar trebui să mă simt prost și vinovată că nu mi-a plăcut de un băiat care se comporta exemplar și overall era o persoană extraordinară și boyfriend material, etc. doar pentru că nu este type-ul meu și nu simt că mă atrage în sensul romantic. Asta este cea mai nașpa chestie pe care poți să o trăiești. Exact asta am trăit eu cu fostul meu, care v-am zis, era un băiat extraordinar și eu stăteam și mă gândeam, băi, tu on paper, you check all the boxes, ești gen loial, ești gen cum trebuie, ești înalt, faci bani, te focusezi, nu mă înșeli, nu vorbești cu femei, nu faci căcaturi. Pentru mine, on paper, el era the best. Doar lipsea tensiunea romantică dintre noi pentru că noi eram compatibili în felul ăla. Și mă gândeam, eu îl las pe ăsta care e perfect, doar pentru că eu nu simt, dar vreau să vă zic că nu, eu asta, acum am amintit ce am simțit atunci. Mă simțeam foarte vinovată și după am stat așa o secundă și m-am gândit, Maia, faptul că nu te-a înșelat, faptul că nu știu ce, că nu știu ce, astea toate sunt motive care nu sunt la fel de importante ca cel mai important motiv, faptul că tu nu mai simți. Este ok și ăla este un motiv. De obicei când auzi pe cineva că se desparte, m-a înșelat, l-am prins că a făcut nu știu ce, nu știu ce, nu știu ce, nu știu ce. Foarte rare auzi faptul ăsta. Eu nu am mai simțit. Și de asta în capul nostru asta nu este un motiv de despărțire. Dar este cel mai mare motiv de despărțire. Chiar dacă omul nu-ți face absolut nimic, sentimentele tale au tot dreptul să nu mai fie acolo și tu ai tot dreptul să îți asumi acest lucru și ai tot dreptul să pleci de acolo. Și dacă suferă el, nu știu, pe mine personal nu că nu m-a interesat, dar chiar nu m-a interesat. Pe mine nu mă interesează neapărat. Adică sunt sigură că și el a simțit chestiile astea și pe mine mă interesează în primul rând să fiu eu bine. Că el oricum o să fie bine, că nu e ca și cum mi-am tăiat o mână, adică cu siguranță o să-i treacă. Deci că acum că am mai înțeles și eu ce înseamnă să suferi din dragoste, într-un fel sau altul, I feel sad, dar cu siguranță îi va trece. Și ok, guys, mi se pare că am vorbit foarte mult în podcastul ăsta și am vorbit chestii super interesante și acum puteți să știți mai bine despre viața mea personală și despre modul în care eu gândesc cu căpușorul ăsta al meu. Și da, sper că v-a plăcut. Și dacă vreți să mai facem chestii de genul, lăsați comentariu, nu uitați să rupeți butonul de like și să-mi dați subscribe. Și da, vă iubesc mult!